Îl avem alături de noi pe Denis Condor, fotbalistul anului de la grupa Under 15. Bine te-am găsit, Denis. Spune-ne cum a fost anul 2023 pentru tine. A fost un an plin de bucurie. La început n-am crezut că o să ajung așa departe, nici n-am știut că o să ajung în primul 11. Da, păi să ajung fotbalistul anului. A fost un an foarte frumos pentru mine și pentru familia mea. Care crezi tu că a fost cel mai bun meci al vostru? Cu Gilou un tur. Și la ce să ne așteptăm în anul 2024? Cu multe succese și bucurii. În final, transmite un mesaj colegilor, iubitorilor de fotbal și clubului tău. Să nu vă lăsați niciodată. Mulțumim și hai Câmpia! Hai Câmpia!